Ghidul Miresei. Salutare! Începe cea mai așteptată emisiune pentru mirese și miri, Ghidul Miresei. Haideți să vedem ce vă așteaptă în acest episod. Viitoarea mireasă a venit la salon pentru a-și alege rochia. Întâi de toate să facem cunoștință cu mireasa. Bună ziua! Bine ați venit la noi! Mă numesc Irina, eu sunt consultantul dumneavoastră. Dumneavoastră cum vă numiți? Mariana. Mariana. Și am pe nașa mea alături de mine, Olisia. Nașa dumneavoastră, Da. foarte bine că veniți cu nașa, că într-adevăr nașele tot ajută să facă o alegere perfectă. Și părerea și am exigență asupra rochiei. Contează. Da, corect, corect. Spune-mi, te rog, cum îl cheamă pe soțul tău? Sergiu îl cheamă și... De unde v-ați făcut cunoștință? Ne-am făcut cunoștință unde? La noi în bloc. Suntem din același bloc, eu la etajul 4 și el la etajul 9. Aha, așa, Și deci adică ați trăit toată viața și... împreună și la un moment dat, ca simpli vecini, bună ziua. Aha. Și ne-am cunoscut. Dar de De mult atunci? sunteți Nu, cunoscuți așa? adică pur și simplu vecini. Vecini. Însă de acum, de 4 ani, Niciodată nici n-ai gândit că va fi viitorul tău soț, da? Desigur, Ai emoții? desigur. Cum poți să nu ai emoții? Când odată în viață te căsătorești, odată adică găsești persoana ideală pentru tine. Povestește nouă câte ceva despre Mire. Păi, Mire la mine este, cum să vă zic, ideal pentru mine. Aha. Ce model de rochie dorești? Adică de care rochie ai visat? Întotdeauna am visat prințesă. Ca de obicei, toate fetele visează prințesă. Dar acum, cu timpul, mai cresc, vreau un pic, poate, sirenă, independență de care va accentua forme, adică corpul, silueta. Adică să facem comparație între Da, Sirena da, și și genul prințese. Așa. Da. Bine. Eu vă propun să începem să alegem rochița. Desigur. Da? Poftim! Cum spuneam și mai devreme, începem alegerea rochiilor, dar să vedem și ce tip de rochii îi plac viitoarei mirese. Dar când erai copil, la ce rochie visai tu? Exact rochia aceasta. Parcă e luată din Din visurile poveste, tale? da. Și acum, știți, mereu visez prințesă de când ești mică, așa, cum zici, poasă să zbori. Iată și prima rochie aleasă. Să vedem ce reacție va avea nașa viitoarei mirese. Bă, foarte frumos. Da. Ideală. Ideală. Ca o prințesă. Mai mergi? Parcă zbor așa pe nor. Prima rochie mi-a plăcut foarte mult. Stilul meu, stilul prințesă e perfectă pentru mine. Da, e rochia la care am visat și care sper că să o am la nuntă așa cum este acum, așa, ideală. Adică nu am pretenții. Am probat unele rochii, însă efectul de wow, adică nu este ca aceasta. Erau mai simple. Da, e frumos. Foarte frumos. Perfect. În general contează părerea mea, nu cred. Adică mie să-mi placă și de acum cu nașa m-am consultat așa un pic și de acum, nu știu, mie să-mi placă, mie sufletul să-mi fie aproape rochia. Vreau să mai probez, să fiu sigură în alegerea mea. De mult am vorbit împreună și de mult mi-a spus că visează la așa roche și o avantajează din toate punctele de vedere. Ar trebui să mai probeze câteva roche și eu o să mă apreciez. E timpul să vedem și a doua rochie aleasă. Prima mai tare mi-a plăcut. Și mie mi-a plăcut prima mai tare. Un pic e mai simplu corsetul și a doua rochie
tot la fel, prințesă, mi-a plăcut mult, însă nu e acel efect de wow care vreau eu. Se aseamnă cu prințesă, dar nu e prințesă. Da, adică nu are cel wow, știți, când deschide și strălucești. Cred că ar trebui să mai măsurăm câteva rochi. Măsurăm. Iată și a treia rochie. Nu-mi place. Îmi place așa, un pic. Deci dar la nu mă gât prea poate e prea avantajează spată. după figură, da. Eu parcă nu mă simt mireasă, nu știu cum. Nu am acea... Parcă e o rochie de seară. Simplu. Da, adică nu Numai am că e albă. acel sentiment că sunt mireasă, adică... Rochie tot, tip sirenă, mi-a plăcut, însă adică nu e modelul meu, nu e acel aspect care vreau eu să-l am la nuntă. Și alegerea mea a fost prima rochie. Prima, desigur, deci nu se discută. Prima, da, și mie tot mi-a plăcut prima. E ideală pentru mine. Mirele cred că va fi uimit, încântat, fericit, entuziasmat să mă vadă, cred că va fi foarte fericit. Părinții, după cum știu eu, cred că le vor trece câte o lacrimă și vor fi, cred că, fericiți pentru mine că, în sfârșit, mă căsătoresc și eu. 100% sunt sigură de alegerea mea, e cea mai bună. Alegerea e făcută, rochia e aleasă în sfârșit, dar trebuie să ne grăbim deja pentru că ne așteaptă și alte multe pregătiri. Ghidul miresei. Am ajuns la Sergiu să vedem cu ce recomandări vine de această dată pentru un costum de mire perfect. Sergiu, aș vrea să-mi arăți unele costume de mire și să-mi dai niște sfaturi care e mai bun, care ceva nou poate. Sergiu, pentru început am să-ți explic unele reguli care sunt la un costum de ceremonie și ce anume ar trebui să luăm în considerație. Deci, prima regulă și cea mai importantă este să ne axăm pe un costum de ceremonie. Deci, un costum de ceremonie ce înseamnă? Deci, când avem gulerul șpiț, cum avem la manechinul dat, sau cu guler tip șal, cum avem la manechinul din spatele tău. Deja tipul de țesătură și ca model, deci îl alegem care ți-l dorești tu, care ți este mai aproape de, să zic, de dorința ta. Deci putem merge pe un costum integral, deci cum avem iarăși aici, adică culoarea sacoului este aceeași ca și a pantalonului și pe un costum din două piese, deci cum avem aici. Deci culoarea sacoului diferă de cea a pantalonului. În cazul în care vrei să mergi pe o ținută mai exclusivă, ceva mai deosebit, deci sfatul meu este să mergem pe un costum din două piese, deoarece și țesătura este cu imprimeu floral, este ceva deosebit și este una din țesăturile care intră în categoria țesăturilor deci de lux. Se iau măsurile pentru pantofi și costum. Deci este un costum cu rever tip șal, țesătură jacquard. Așa, și mi-ai zis ca să iau în considerație tematica care o să aveți la ceremonie. Și fiind roșu, ar fi foarte corect și mult mai stelat, deci în ținuta noastră să avem două elemente pe roșu. Eu am mers pe varianta, deci șireturi roșii la ambii pantofi și batistă pe roșu. Desigur, tu la ceremonie o să ai un buchet în care o să fie careva flori, deci pe roșu. În cazul ăsta, deci trebuie să mergem pe un papion și nasturi, de exemplu, deschiși sau un papion de culoare mai închisă. Deci sunt suficiente două elemente în ținută care să iasă în evidență.
În mare parte, deci, costumul este pe mărimea ta. Deci, regula, uite, hai să începem de la umeri. Deci, la umeri stă foarte bine, ca lungimea mânicii, manșeta iese 1 cm, 1 cm jumate, este perfect. La spate se aranjează ok. Pantalonul ca lungime o să luăm, asta este printre ultimii pași care o să facem lungimea pantalonului. Este nevoie de curea. Aici un element important, deci cureaua trebuie să fie exact ca și nuanța pantofului. De exemplu, dacă avem pantoful negru, deci mergem neapărat pe o curea neagră. Catarama trebuie să fie argintie, ca și butonii, dar dacă ție poate nu-ți place careva sau vrei să faci careva schimbări, deci unele, să zic, ar fi să le facem, deci năsturei putem pune pe o altă nuanță și desigur, să zic, papion. Deci putem merge pe alte variante în care îți plac ție. Înainte de a veni la Sergiu avem o altă impresie despre costumul pentru mire, dar acum văd că este o soluție foarte bună, un costum foarte interesant pentru mine. Sergiu mi-a mai dat niște sfaturi. Teoretic, ținuta noastră este spre varianta finală, rămâne să mai alegem, deci să accesorizăm ținuta cu cureaua și să alegem tipul de buton. Eu îți propun varianta să mergem pe un papion negru și am să-ți spun de ce. Fiind costumul din două piese, deci un pantalon negru, fiind reverul negru și nasturii la fel negre, deci am mers ca să facem o legătură foarte strânsă, să zic așa. Și deja având batista roșu, deci avem și șireturile roșii. Am mers pe o ținută din două piese, dintr-o țesătură exclusivă care s-a produs în exclusivitate pentru luna august. Cu siguranță o să-i plac, să zic, și lui Sergiu și tuturor invitaților, ceea ce cred că sfaturile și recomandările mele au fost utile. Și de această dată, mirele a făcut alegerea. Așteptăm să vedem ce reacție va avea mireasa când îl va vedea pe Sergiu. Ghidul miresei. Și pentru că ne-a fost foarte dor de Andrei Cocieru, o să revenim la el, să vedem cu ce recomandări vine pentru coafură. Salutare, Mariana! Bună ziua, Andrei! Bună ziua. Ce faci? Cum te simți la noi? Foarte bine, Foarte bine, mă bucur mult. Ți-ai pregătit rochița? Ești deja fericită? Foarte, hotărâtă? abia aștept. Îmi place foarte mult că ții spatele drept, așa. Eu îmi imaginez cum te privești în acea rochie. Nici voi vă imaginați. Bine, noi ca experți ne uităm din start la păr. Da? Avem un păr, așa. Cum să vă zic, sunt ondulată. Tare ondulată. Și îți place mai mult părul drept? Da, pentru că am un chin foarte mare cu trâns. Bine. Și ce crezi că vom face noi? Ce coafură vom modela din părul tău? Nu știu, vreau ceva simpatic, adică să mi-arate rochia, să-mi pună rochia în evidență. Păi normal, ți-am zis că ai așa o formă că o să se privească foarte bine. Ți-ar plăcea să ai o coafură prinsă sau liber să fie părul? Aș vrea prinsă, deoarece în august, va fi 30 august, cred că va fi destul de cald, adică să nu mă incomodez. Sunt de acord cu tine. Este foarte important și machiajul să fie bine modelat, este foarte important uncele din sfaturi pe care le dăm noi, ca tenul să fie pregătit, trebuie de mers la un cosmetolog ca să avem grijă de tenul nostru în acea zi. Trebuie să vopsim părul, pentru că are nevoie de culoare. Tu l-ai lăsat așa ca să vedem... Vroiam, să văd, adică dacă merge mai închis culoarea sau mai deschis. Se poate de ales nuanța părului, într-adevăr nuanța care ți se potrivește, pentru că e o zi specială. Va trebui de îngrijit părul nostru, pentru că este îndreptat și este deshidratat, adică uscățel. Da? Vom folosi un ulei pentru capete, ceea ce o să faci tu acasă.
Așa cum ar trebui să avem grijă standard să folosim un șampon pentru părul vopsit, un condiționer. În ziua anunții deja noi îl vom pregăti ca să fie foarte puternic, să mențină bine părul, să fie pregătit anume pentru coafură. Și mă bucur că în această emisiune, într-adevăr, vei vedea că stilul pe care ți-l vom alege va fi unul total deosebit, vei fi total alta. Abia știu. Ghidul Miresei. Rămâneți cu noi! În cele ce urmează ne așteaptă să vorbim despre elemente de decor ale nunții, să facem make-up-ul și nu în ultimul rând să vedem care va fi reacția mirelui când își va vedea mireasa. Ghidul Miresei. Am ajuns și la Dumitru, să vedem cu ce sfaturi vine și de această dată pentru decorul din seara evenimentului. Sunt directorul companiei special și ne ocupăm nemijlocit de planificarea și organizarea anunților. E vară și bănuiesc că urmează să ai o nuntă frumoasă. Aș vrea să-ți dau câteva sfaturi în două direcții. Cum se poate de economisit și unde se poate de economisit. Orice eveniment, orice nuntă are câteva poziții în care implementăm și floristica, și elementele ca accesorii care le jucăm pe parcursul nunții în decorațiuni. De ce te sfătui dacă e luna iunie, chiar și în iulie, te sfătui să folosești florile, dacă vorbim de flori, care le găsești în curte la bunica ori pe câmpurile moldave. Dacă vorbim de accesorii, la fel. Mai ales dacă ești mai curajos, te invit la o nuntă într-un câmp, în care putem instala un cort, putem aduce mâncare și oaspeții pot savura sărbătoarea ta unică în mijlocul naturii, fie la o margine de pădure, fie chiar la o margine de iaz, unde se poate de organizat și anumite detalii cu barca, cu anumite accesorii interesante și care ar trebui să te caracterizeze în primul rând. Interesante pot fi, dar să te caracterizeze, să vadă oaspeții că nunta asta este o nuntă care reflectă interiorul tău. Asta cred că ar fi scopul care ne-l punem noi în a-ți da un sfat. Ghidul Miresei. E timpul să revenim la Andrei să vedem cum face coafura, să mai trecem și pe la machiaj și nu a mai rămas deloc mult timp până vom vedea și rezultatul final. Noi am încercat să te impresionăm cu ceva interesant, ceva deosebit, ceva care cu adevărat să se potrivească cu stilul rochii pe care l-ai ales sau l-ați ales împreună, stilul prințesă, da? Așa spuneam mai devreme. Am abordat volumul pentru că ai nevoie de volum. Volumul pentru tine este foarte important, mai ales în părțile laterale. În această coafură am apelat și ușor la niște valuri, dar foarte, foarte ușoare din partea din față, ca să te facă așa un pic mai, ca să te simți tu în apele tale, da? Să te simți mai bine. Nu aveam nicio idee cum, adică m-am lăsat pe mâna specialiștilor. Andrei este un master în lucrul său, îmi place foarte mult cum s-a primit și de asemenea make-up-ul este super, adică parcă sunt o altă persoană, sunt diferită. Sper să mă recunoască în așa amploa astăzi viitorul meu soț. I-am ales Marianei un machiaj neutru, în nuanțe calde, care se potrivesc foarte bine unei mirese. Pentru ten am folosit atât baze, primer pentru ten, ca să-i asigure o piele impecabilă pe tot parcursul ședinței foto. Când m-am întors cu fața spre oglindă, am rămas șocată, deoarece nu știam ce
coafură îmi va face Andrei și ce se va primi în final. Rezultatul este wow, adică excelent, super, îmi place la nebunie. Prima reacție a Marianei când s-a văzut în oglindă a fost una un pic cam așa, rezervată. Nu este obișnuită cu un make-up mai puternic. Ghidul miresei. Iată și ziua mult așteptată, când mireasa își va vedea mirele și rudele o vor vedea pe viitoarea mireasă în toată splendoarea ei. Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Told my love to wreck it all. Cut out all the ropes and let me fall. My, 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 my. Right at the moment his heart is told. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to